Neața, asta grechina și frumoasă, tânără și maladeață, care așa, ședind în casă, vă mai dă câte o povață. Astăzi vorbim mai departe despre fala și o avem, despre viață, despre moarte și feloși, Doamne, suntem. Ieri am rămas în țintirim, câtem ani vă povestim, că la blăjeni morți pomenim, dar tot anul nu-i avem. Că la blăjeni toți cu zorzoane, veniți toate ca la bal, în mâini cu drașii de iPhone, cât de unul îți cumperi cal. Cu căiruțe zapasnaia, dar și două. Suntem feloși, Doamne, și tari, oricând viața îi așa, dar dacă vecinul behă are, tu-ți cumperi una mai ceva, să-i ștergi nasul parazitului. Dar de lucrăm în altă țară, îmblăm, Doamne, cu nas pe sus, că eu le zic să nu le doare, tu ai uitat de unde ai dus, jisule. Ridicăm niște palate și asta, Doamne, mă omoară, că le împlâiem toți cu de toate, dar trăim în cunișoare. Așa că nu știu, lumii, și n-ați spune, dar noi case construim, să aibă noștri unde ne pune când cu totul o să murim. Știu precis că așa zic toate. O viață toți mușim, să aibă copchii de unde ne scoate când pământul părăsim. Denunți, Doamne, nici nu vorghesc, că se scutură și plochii, când ieri să le să gătesc la nunta lor în zăși rochii. Și-a put dansuri colorate, să le cânte țopa, trisudiest, și-a pâi îmblăbeți toate de parcă-s la Oktoberfest. Aici e așa un fel de festival pe vnoi. Am văzut la mesager, chiar au spus, și eu stare din acitanea la mine. Torturi cu 15 etaje, pe uni, fazani în sală jii. Când și în filme n-am vezdaje, așa, Doamne, grozăjii. Azi nu vor, Doamne, nunți în cort, în restorane vor, de fală. Dar și vor ghim, azi la un mort comandarea îi în sală. Și-a fără superare, suntem, Doamne, gospodăroși. Dar și prostia e tare, mare, că suntem tare feloși. Cu zei și inele pe mână, cu țepcă, cruși ca la popa. În schimb, cu mintea cam puțină și în loc de cap gândim cu jopa. Eu la nunta mea, cântat moștii moșca cu garmoșca, am mâncat răștură și prăștii zborați și l-a făcut copchii. Ce au cacao, s-ar spune, nu ca amu. Ne vedem data viitoare, cât ei mi sunt mulți. Prostii, fățălii, mândrii. Aștept comentarii dacă v-a plăcut. O duminică frumoasă la toți vă doresc din suflet. Dar eu mă duc să hrănesc găinușile.